Așa că începem clasa cu un special. Și continuăm cu ce am făcut aseară, am rămas undeva acolo, când v-am vorbit despre noțiunea de funcție. Vă amintiți că am spus că un lucru foarte important este atunci când ți se dă o relație de aceeași, important să găsim domeniul de ființe. Pentru că, iată, dacă vă dau funcția f de x egal cu 7x plus 1 supra x pătrat minus 5x plus 6, da? Deci tot o fracție, nu mă duc la o altă funcție, funcție rațională, și vreau să fac f de 2, cât este f de 2? Cosmin, f de 2 înseamnă 7 ori 2 plus 1. 7 ori 2 plus 1 supra. Și lucrăm. În timpul ăsta lucrăm, vorbim, da? Supra 4, 2 la 2 4, minus 5 ori 2 plus 6. Și egal mai departe. Delia, parcă nu? Sau? Da, 15 supra. Nu, 7 ori 2, da, 15 supra. 4 minus 10 plus 6. Și egal mai departe de alea cu 15 supra. 15 supra 0. Ce? Cât face 15 supra 0? Nu se poate. Hotărât? Nu se poate. Nu e posibil să facă așa ceva. Deci așa ceva nu. Înseamnă pe 2 îl putem păstra în domeniul de ființe? 2. Nu. Că nu putem găsi imagini. Deci nu putem face f de 2, nu putem să vedem în tabelul acela să punem în dreptul lui 2 cât face. Nu știm cât face. Deci nu există f de 2. Deci f de 2 nu există. Să facem și f de 3. F de 3 egal cu cine? 7 ori 3 plus 1. 7 ori 3 plus 1. Totul supra. 4 minus 3 la 2. 3 la 2, minus 5 ori 3 plus 6 și face? 22 supra 9 minus 15 plus 6. Da, 96, 15, 15 minus 15 face tot 0. Din nou o situație grea. Din nou pot să spun doar atât că nu există f de 3. Așa, când vom face tabelul, acela de obținerea valorilor funcției după legea aceea, nu e vorba de x care sunt de la minus infinit la plus infinit, îi putem lua, cu excepția lui 2 și a lui 3. 2 și a lui 3. Că aici, când facem după rețeta aceea, nu? F de x-ul după rețeta 7x, deci y-ii care îi obținem, y-ii care sunt egal cu 7x plus 1 supra x pătrat minus 5x plus 6, se întâmplă în mare necaz că aici nu putem obține. Nici aici nu putem. Și atunci punem o vară. În sensul că elementele 2 și 3 n-au ce căuta în domeniul de ființe, da? Și o să zicem atunci că f-ul e definită, f-ul e definită pe el, în afară de elementele acestea, 2 și 3. Cu valori în el. Da? Deci am găsit domeniul de definiție. Dar cum m-am dus eu deodată pe 2 și 3? Ce inspirație am avut așa? Bănuiți voi de unde am picat pe 2 și pe 3? Puteam să zic 1, 5. Ia să vedem, f de minus 1. F de minus 1 cât face? 7 ori minus 1 plus 1, totul supra minus 1 la pătrat, minus 5 ori minus 1 plus 6. Și face cât aici? Minus 6 pe... Minus 6 pe... 1 plus 5. Că minus cu minus la mulțire face plus 5 plus 6. Și finalul este că face ca rezultat minus 6 supra 6. 6 cu 6, 12. Da? Și face minus 1 pe 2. Da? Minus 1 pe 2. Sper că n-am greșit. Nu. 1 și cu 5, 6, cu 6, 12. Simplificăm prin 6 și facem minus 1 pe 2. Deci, lui minus 1, pe aici pe undeva este minus 1, îi găsim imagine.
cât este imaginea? Minus 1 pe 2. Da? Minus. Și oricărui alt punct, cu excepția lui 2 și 3. Repet, cum de m-am dus eu direct la 2 și la 3? Care a fost șmecheria pe care am... De ce am ghicit deodată? Eu știam la ce urmăresc. Eu urmăream situația aceea când aici este 0. Da? Deci urmăream să găsim pe cei X care, pentru care la numitor este 0. Pentru că împărțirea la 0 nu are rost. Acele valori nu mă interesau. Trebuia să le găsesc. Știi, Cosmin, cum am găsit? Nu știi. Păi simplu. Deci eu mi-am echipuit că asta este 0. Da? Că X pătrat minus 5X plus 6 egal cu 0. Și mă întrebam, cine sunt X și pentru care se întâmplă asta? Adică am rezolvat ecuația asta în gradul 2. Dar vă voi spune, dar cum de-am rezolvat așa repede? Nu? Cum de-am știut 2 și 3? Rădăcinile sunt 2 și 3 dacă le rezolv aici. Păi eu m-am întrebat, ce numere adunate fac 5 și înmulțite fac 6? Eu și-a rezolvat foarte repede ecuația. Ce numere adunate se fac 5 și înmulțite se fac 6? Deci suma. Suma egal cu cine aici? Cu 5 și produsul egal cu 6. Cine sunt? 3 plus 3. 2 plus 3 egal cu 2 plus 3 și aici este egal cu 2 ori 3. Da? Deci așa se rezolv. Dacă mă duc pe ce știți voi cu delta. Delta egal cu b pătrat minus 4ac și egal mai departe cu 25, da? 25 minus 4 ori 1 ori 6 și faci 25 minus 24 1 și atunci spunem x1, 2 egal cu minus b plus sau minus radical din delta supra 2a și face minus b. În cazul nostru, minus b, b-ul e minus 5, minus minus din 5, plus sau minus 1, supra 2. Și atunci o să am x1 egal cu 5 plus 1, 6, pe 2, și egal cu 3. Și x2 egal cu 4 pe 2, 2. Iată că sunt cele două valori, 2 și 3, care, pentru care se întâmplă ca numitorul să fie 0. Eu le-am făcut deodată, pentru că aici am suma, și de coace produsul. 5 numere adunate se facă 5 și înmulțite se facă 6. Pentru că este egal cu x1 plus x2, cele două, și produsul este egal cu x1 ori x2. Și vorba de formula x pătrat minus suma ori x plus produsul, da, egal cu 0. Chiar când am format ecuația asta. Deci eu când am format x pătrat minus 5x plus 6, m-am gândit la două numere, 2 și 3, care adunate se facă 5 și mulțite se facă 6. Și așa am format-o. Bunoară, dacă vă dau funcția f de x egal cu f de x egal cu x pătrat 3x plus 1 supra x pătrat minus 4x plus 3, f va fi definită pe el minus elementele, pentru că nu găsesc ce numere adunate să facă 4 și mulțite să facă 3? Ce două numere adunate să facă 4 și mulțite să facă 3? 3 și 1. 3 și 1 fac 4 și 3 și 1 fac 3. Deci dacă rezolv ecuația acolo, vor avea 3, respectiv 3 și 1 cu valori. Iată, așa stabilesc domeniul de definiție foarte repede. Sigur că v-am arătat doar atât. Că sunt funcții care au pretenții. V-am vorbit de funcția fracție, care are pretenția aceea ca la numitor să nu fie 0, că atunci ea nu se poate descurca. V-am mai vorbit parcă și de radicalul. Radicalul de ordin 2 se descurcă numai dacă are sub radical numere pozitive. Da? Iată ce ar însemna dacă v-aș pune funcția următoare. Deci vă dau legea. Și rămâne sarcina noastră, vă spuneam, că una dintre problemele importante este asta, să vedem cum stabilim domeniul de definiție. Deci dacă vă dau funcția f de x egal cu 7x plus 1 supra
radical din x pătrat minus 5x plus 6, deci f de x egal cu o las așa, e scris de așa și pun radical. Radical din x pătrat minus 5x plus 6. Cum aș stabili domeniile ființei? Trebuie să facem cu condiții de existență. Adică, condiții de existență, tocmai. Care, în ce costă condiția asta? X pătrat minus 5x plus 6, mai mare să egal ca 0. Deci, fiindcă radicalul de ordine pare spun, eu mă descurc numai dacă mi-asigur chestia asta, că ce am eu sub radical să fie pozitiv, da? Deci condiția ar fi x pătrat minus 5x plus 6, spui tu mai mare egal decât 0. Pentru că și din 0 se descurc, radical din 0 este 0. Dar fiindcă se află la numitor, când ar fi 0, radical din 0 face 0 și nu are fracția. Nu lucrează fracția. Deci, dacă ar fi fost radicalul la numărător, aș fi spus mai mare egal decât 0. Așa pun strict mai mare ca 0. Strict, dacă este și 0, nu se descurcă fracția. Fracția ce spune? Eu nu pot lucra dacă am la numitor 0. Atunci am luat strict mai mare ca 0. Ei, dar cum găsim? Cum găsim x și y pe care dacă îi înlocuim aici, sunt numere pozitive? Cum face Cosmin? Practic, noi putem gândi așa. O altă funcție, să spunem g de x, cu rețeta asta, x pătrat minus 5x plus 6. Și mă interesează, pentru această funcție, acei y care rezultă după înlocuirea lui x, să fie tot timpul numere pozitive. Adică dacă îi face tabelul de variații tabelul de variația valorilor, de obținerea valorilor, x-ul aici nu are nicio pretenție. De la minus infinit la plus infinit, da, x-ul este pătrat, orice x, funcția lucrează, da, g-ul lucrează. Deci g-ul ăsta e definit pe el cu valori în el. Deci, orice număr real, domeniul de ființe pentru asta. Și, hai să zicem f de 2. Să luăm x cu 2. Care este imaginea prin g? Cât este y-ul pe care îl obțin după relația asta, după x, legea? Păi, este. 2 la pătrat minus 5 ori 2 plus 6, am mai făcut-o. Este 0. Imaginea în 2 este 0. Dar în 3? Tot 0. Dar mă interesează aici să obțin numere pozitive. Nu mă interesează, deci, numere strict pozitive. Nici măcar 0 nu mă interesează. Hai să luăm 1 pe 2. Deci, nu 1 pe 2, la 2 la 3, 2 și jumătate, 2,5. Este pe aici, la mijloc chiar, între 2 și 3 se află 2,5. Să facem g de 2,5. G de 2,5 este egal cu 2,5 la 2. Sigur că da, 2,5 totul la 2. 5 ori 2,5 plus 6. Și egal cu 2,5 ori 2,5. Să facem mulțire. Hai, faceți mulțirea asta. 2,5 ori 2,5. Cum se face? 6,25. Fac 6,25. Fac și 6,25 dacă am mulțit. Și fiindcă sunt două decimale, 6,25. Deci face 6,25 minus 5 ori 2,5. Cât face? 5 ori 2,5. 5 ori 5, 25. 5 ori 20, 12. 12,5. Deci minus 12,5 plus 6 și egal mai departe. Hai, cât face?
Deci, hai să urmărim așa. 6 și cu 6 fac 12. Ca întregi. Da? 12 minus 12 întregi, 0. Și rămâne minus 0,5 minus 0,5 plus 0,25. Am scăpat din 3 și asta. Minus 25. Face minus 0,25. Da? Că din 50, 0,50, scădem 0,25, face 0,25. Deci minus 0,25. Deci ce fel de număr am obținut aici? Negativ. Minus 0,25. Este imaginea lui 2,5. Ăsta este elementul care se obține. Dacă iau un alt x între 2 și 3 și fac calculul și fac tot număr negativ vom obține. Deci, între 2 și 3 vom sesiza că obținem numere negative. Acum ne întrebăm, oare în zona asta și în partea asta altă, ce vom obține? Iată să luăm pe 0. Aici este 1, pe undeva și aici este 0. Imaginea lui 0 cât este? F de 0. Locuim pe x cu 0, 0, 0, 6. Ce fel de număr? Plus, da? Plus. Orice x am luat în zona asta, de la minus infinit până la 2, veți sesiza că obținem numai numere pozitive. Și atunci îi punem plus. Că sunt numere pozitive. Iar în zona de la 3 încolo, dacă luăm 4 și mai departe, tot numere pozitive. Și în partea asta, am zis că obține număr negativ. Acesta e tabelul de variație a semnului funcției. În clasă, mi se spune așa. Se atașează ecuația, se egalează cu 0. Se găsesc rădăcinile 2 și 3. Între rădăcini pune semnul contrar lui ea. Adică dacă coeficientul x pătrat este pozitiv, pune minus. Iar dacă este negativ, se pune plus, tocmai invers. Deci între rădăcini se pune semnul contrar lui A și în afară semnul lui A. Eu refuz astea. De ce? Pentru că elevul nu le amestecă între rădăcini, în afară rădăcini, contrar lui A. Ce și cum? Cel mai cinstit demonstrează. Faci chestia asta și iei o valoare acolo și vezi ce număr îți obții. Negativ? Păi negativ ar fi toată zona. Obții pozitiv? Pozitiv. Și atunci tabelul de variație a semnului, adică cum evoluează Y-ii, care se obțin după rețeta asta, sunt așa foarte simplu de obținut, nu? Aici e X la minus infinit la plus infinit. 2 și 3, 0 și 0, am văzut. Și pe aici punem minus și în afară plus. Adică cei ce se apar în zona asta, când X-ii vin la minus infinit până la 2, sunt Y-ii pozitivi. Tot așa și dincolo. Infinit. De la 3 la plus infinit, tot numere pozitive. Și noi, pe noi ne interesa cum să fie x pătrat minus 5 plus 6. Mai mare ca 0, adică să fie numere pozitive. Da. Unde obținem plus? Înainte. De la minus infinit, când x și de la minus infinit la 2, reunit cu 3 plus infinit. Deci răspunsul aici rezultă că x aparține de la minus infinit la 2, așa, la 2 deschis, că este inegalitatea strictă. Nu luăm și pe 2, că dacă luăm și pe 2, ar da 0 și nu-mi place să fie 0. Strictă. Reunit cu 3 plus infinit. Așa se rezolvă inecuațiile de gradul 2 pe înțelesul tuturor. Eu spuneam și altă dată, încerc să fac lucrurile ca să fie înțelese așa de unde pornești, ce se întâmplă. Încă o dată să ne întoarcem. Pentru funcția asta dată așa, două pretenții sunt aici. Fracția să existe și radicalul să existe. Și ca fracția să existe, numitorul nu are voie să fie 0. Iar ca radicalul să existe, trebuie să fie mai mare de sub, da? Numere pozitive. După ce se lucrează să înlocuiește x-ul, trebuie să fie numere pozitive, numai atunci. Și fiind amândouă ca să se satisfacă, sunt strict mai mare ca 0. Dacă a fost radicalul la mărtă, sunt mai mare sau egal ca 0. Dar, fiind la anumitor, am așa situație. Și acum problema era așa, cum o rezolv pe asta? X pătrat minus 5, x plus 6, mai mare ca 0. Simplu. Ne gândim că ar fi o funcție de gradul 2.
ispătamele 5 plus 6, o anulăm să vedem în ce valori, în ce puncte am ca imagine pe 0, eu zic că e egal cu 0 și cine sunt acei x, 2 și 3, după care dau un x într-o zonă și văd ce imagine, ce y obțin pentru acela. Cum l-am luat eu între 2 și 3, am luat special 2,5 pentru că am dorit să vă văd ridicare la pătrat cu 2,5, să văd toate povestea asta. Da? Și calculul cu numere decimale. Puteam să iau un loc de 2,5 pe cine? G de cât puteam să iau? G de 5 pe 2. Că 2,5 înseamnă 5 împărțit la 2. Da. Și 5 pe 2 ar fi fost cât? 25 pe 4 minus 5 ori 5 pe 2 plus 6. Și e gama de parte, de aceea să lucrăm și cu fracții, dar lucrați, stați, vă uitați la mine. Treaba voastră, e povestea voastră. Că credeți că la ora asta da, o fac și pentru voi, nu neapărat. Și trebuie să vă spun că trebuie să scrieți tot simultan cu mine. Chiar mă conduceți, mă las pe voi. Mă las pe voi să conduce și eu să scriu după ce spuneți voi. Egal mai departe, Cosmin. 25 pe 4. Da, de la 25 pe 4. Minus 5 ori 2 plus 5. Nu, 5 ori 5. Da, 25. Ah, da, că e invers. Dar tu cum ai zis 5 ori 2 aici? Da, că e simplificat dacă vrei. Atenție. Atât. Nu este vorba de introducerea întregului fracții. Da. Tu știi, 5 întregi și 5 pe 2, așa este. Așa e, da, așa. 10 și cu 5, 15 pe 2. Dacă îmi spun 5 ori 5 pe 2, e altă poveste aici. Mm-hmm. Eu pot să surprind că e 5 pe 1 mm-hmm. și am dimulțit două fracții. Cum se mulțe? Numărătorii între ei și numitorii între ei. Corect. Și vine 5 ori 5, 25, supra 2. Da? Da. Ai altă poveste asta aici. Deci ai avut dimulțit aici. 25 pe 2 plus pe 2 plus 6. Și face egal mai departe, te rog. De-aia, la clasa 7-a din aur, e foarte important asta. Da, numitorul comun e 4. Numitorul comun este... Care este numitorul comun? 4. 4. Este numărul care se împarte la toți numitorii. Și vine 2... 4 se împarte la 4 și la 2. Și aici 1 este. Și la 1. Și vine 4 împărțit la 4, amplificăm cu 1. Nu se mai amplifică, aici amplificăm cu 2 și aici cu 4. Și este egal cu? 25 minus 50. 25 minus 50. 24 la 4. Da. Și dă minus 1 pe 4. Minus 1 pe 4. Iar minus 1 pe 4, cât face? Un întreg împărțit la 4. Hai că cum facem împărțirea asta? 0,25. Da? Cu minus. Deci minus 0,25. Cât ne-a dat anul anterior? 0,25. Minus 0,25. Deci e același rezultat. Dar am aruncat mai înainte cu numere decimale și acum cu fracții. Tot numere din Q, din mulțimea numerațională, da? Cum este mai ușor? Pare că cu fracția ar fi mai ușor. Depinde acum cu fiecare cât cum stăpânește calculul. Pe amândouă variante trebuie să le stăpânim perfect. Ei, și acum am să încercăm, să încercăm pentru g de x ăsta. A, să terminăm povestea. Aici o să spun că f e definită pe el. Nu. De unde e? Unde este mai mare ca 0? La minus infinit la 2, reunit cu 3 plus infinit. Deci f e definită pe intervalul minus infinit 2, reunit cu 3 plus infinit. Ăsta este domeniul de definiție cu valori în iar. Da? Iată că am stabilit domeniul de definiție a funcției. Asta este sarcina din multe ori a noastră. Ni se dă rețeta, ni se dă legea de corespondență și noi trebuie să stabilim domeniul de definiție. Anul ăsta ați început analiza matematică. Mare problemă. Foarte mare problemă. Cum merge acolo la clasă? Greu. Da. Ține, ai ceva primă. Ce ai tu?
Sunt treptate. Nu, asta e. Asta e, spune drept. Lasă-mă cu tema pentru că n-am înțeles. Sunt atâtea goluri încât nu, la temă n-are ce căuta. N-are ce căuta, deocamdată să pe deasupra. Adică doar copii de pe caiet, pe acolo ceva, în sfârșit. Nu-i vina ei, v-am zis. Este și vina ei. De ce? Este și vina ei. Pentru că această ruptură s-a produs undeva. Atenție, dumneavoastră, așa sunt părinții. Și acum să fac o pauză, să înțelegeți. Ea este chiar în măsură să-și judece foarte atent. Este în măsură să judece. Părinții nu acceptă. Este o mare dramă a sistemului de învățământ, pentru că părinții cu copiii, din nefericire, fac acest lucru. Nu se poate, așa cum în clasa ei au fost pe parcurs și copii care au înțeles, iar ruptura asta, că ea n-a mai înțeles nimic, se produce și dintr-un dezinteres, că odată la matematică o verigă luptă, rupe tot. Nu mai poți agăța nimic. Știți, lanțul cel mai puternic este până la nivelul verigii cele mai slabe. Că de acolo se rupe. Da? De acolo se rupe. Deci asta este drama. Nu neapărat numai profesorul e de vină, ci și eleva are partea lui. Există acest cuplaș, fără discuții. Și acum, aș vrea să studiem un pic. Chiar așa, a studia o funcție înseamnă a studia mulțimea Y-urilor. Uitați-vă așa. De aceea, a studia o funcție înseamnă a studia mulțimea Y-urilor care apar ca urmare a rețetei respective. Deci, a studia o funcție înseamnă a studia mulțimea Y-urilor care apar ca urmare a relații de corespondență, ca să folosesc legea, noțiunea matematică. A studia o funcție înseamnă a studia mulțimea Y-urilor ce apar ca urmare a legii de corespondență. Aseară v-am propus să reprezentăm graficul funcției f de x, nu? Plecasem parcă cu predicatul p de x, y, care suna 2x plus 3y egal cu 5. Da. Egal cu 5. L-am transformat într-o relație echivalentă, care se zice y, egal cu 5 minus 2x, totul pe 3, nu? Așa am transformat în final. Și dacă am transformat așa, am studiat mulțimea perechilor respectiv și am păstrat dacă e o dreaptă, parcă, nu? Și cum am zis noi? Că trebuie să dăm toți și cu putință acolo și apăreau puncte puse în unul lângă altul, nu? Perechile care apăreau în urma corespondenței și ele au desenat o dreaptă. Oare ce se va întâmpla dacă vă voi da deodată funcția f de x, că tot am vorbit de ea, funcția f de x egal cu x pătrat minus 5x plus 6, funcția de gradul 2. Da? Sigur, nu-i corect dată, n-am indicat domeniul definiției și atunci am să zic f definită pe ier, n-am nicio supărare, cu valori în ier. Și acum am să caut, să găsesc mulțimea tuturor perechilor respective și să o figurez în plan, nu? Perechi, să vedem ce desenează, care e graficul, care este imaginea funcției acelea. Cum arată graficul funcției? Deci x și vin de la minus infinit la plus infinit. Și împreună am văzut că lui 2 îi corespunde 0, nu? Lui 3 îi corespunde 0. Așa am văzut că f de 0, f de 2 și f de 3 fac 0. Am făcut asta, da? Hai să facem 1.
E FD1 cât este? Delia? 1 minus 5 plus 6. 1 minus 5 minus 4 plus 6, 2. Da? 2. Da FD4. 4 la 2, 16. Minus 5 ori 4, 20. Plus 6. Deci 16 minus 20 minus 4 plus 6, tot 2. Da. Tot 2 face. Hai să facem pe 0, pentru imaginea lui 0. Imaginea lui 0 este ușor de făcut, e de 0. 6. 6, e 0, 0, 6. Și să facem și imaginea lui 5. F de 5, adică 25 minus 25, pe 5 ori 25, sos 6 este. Așa. Și să o facem și pe minus 1 și respectiv pe 6. În minus 1 ar face 1 plus 5, 1 și cu 5, 6. Și cu 6, 12. Imaginea lui 6 ar fi 36 36 minus 36 și cu 6, 12. Tot 12. Mai avem că și 5 pe 2, adică la mijloc. Am aici, parcă am zis, mai 0, minus 0,25, parcă de ce, nu? Sau minus 1 pe 4. Minus 1 pe 4, lăsăm așa. Și acum să figurăm. Să figurăm, să zicem, mulțimea de adevăr. Că mulțimea de adevăr e formată din toate periclele acestea. Pentru predicatul respectiv. Sau să trasăm graficul. Graficul funcției. Și începem să punem toate perechile pe care le-am găsit. Am să pun mai întâi, deci 1, aceeași unitate de măsură, 2, 3, 4, 5, 6, apoi minus 1, minus 2 și mai departe. La 2 și la 3, cât este imaginea pentru 2 și pentru 3? Cât este Y? 0. Deci când X-ul e 2 și Y-ul e 3, 0, 0. Da? Astea sunt cele două puncte. Perechea 2,0, respectiv 3,0. Apoi, când x-ul e 1, cât este y-ul? 2. 2. Când x-ul e 1, ducem paralelă pe la 1. X-ul este 1 tot timpul pe dreapta asta paralelă. Adică e la distanță de 1. Da? Tot timpul. Orice punct am luat, are x-ul 1 aici. Dar Y este 2. Adică luăm 1, 2, ducem paralele și ele două se întâlnesc aici, în punctul ăsta. Acesta e punctul de coordonate 1 și respectiv 2. Mai departe. Hai să mergem în paralel. Când e 3, cât este imaginea? 4. Aici e 4, da? Deci 2, 3, 4. La 4 cât este imaginea? Tot 2. Deci ducem pe la 4 paralel la axa Y-celor și pe la 2 se întâlnesc cele două în punctul ăsta. Ăsta ar fi un punct, ăsta e punctul de coordonate 4 și 2. Merg mai departe. Când e 0, cât e imaginea? În X-ul 0, 6. Deci 1, 2, 3, 4, 5, 6. Asta e punctul de aici. Pentru că X-ul e 0 tot timpul pe axa asta. Și când este 5, când X-ul e 5, tot 6 este, da? Ducem pe la 5, 6 este, iată punctul de coordonate, 5 și 6. Sigur că de la 0 până la 1, am foarte multe puncte. La fiecare punct de aici,
găsesc câte un Y corespundător. Nu l-am mai calculat. Dar pe aici puneva. La altul, alt punct pe aici. Și așa mai departe. Toate aceste puse lângă, unul lângă altul, toate puse unul lângă altul, desenează, sau ochiul percepe, ca o linie continuă, unul lângă altul, toate punctele, și iată cum arată. Sigur, dacă m-ar duce la minus 1, aș găsi și în partea asta, câte la minus 1 este cât? E 12 mai sus. Și cam așa arată pentru zona asta. Vine până la 2, se umple când x între 1 și 2 se umple și zona asta, și când x-ul este 5 pe 2, pe undeva aici, am minus 0, cât ziceai? Minus 0,25, adică un întreg, se împarte în 4 și noi luăm o singură porțiune. Ăsta este punctul de aici și pe urmă, după 5 pe 2, eu am întors imediat, dar nu știu foarte bine, dacă cumva minus 1 pe 4 e cel mai de jos punct. Deci întrebarea apare dacă minus 1 pe 4 e cel mai de jos punct din mulțimea tuturor Y-celor. Și pe urmă se duce, iată, așa apare graficul funcției de gradul 2. E? Cum se numește graficul funcției de gradul 2? Cum se numește? Ceea ce vedeți reprezentat. O să ducem în clasa nouă. Se numește parabola. Da? Graficul funcției de gradul 2 este această formă numită parabola. Da? Parabola. Ea are forma pe care o vedeți și are un punct, are un Y cel mai mic. Dar n-am dovedit matematică e cel mai mic. Pentru că intuim noi că așa ar fi. Însă, am să mă ocup de f de x să vă arăt că e cel mai mic putință. F de x egal cu x pătrat minus 5 ori x plus 6, da? Adică f de x este tocmai y. Și aici, hai să vedem așa. Cum era formula binomului, aseară am făcut-o. A minus B totul la pătrat. Cu cine era? Am discutat. A minus B totul la pătrat. Face A pătrat minus 2AB plus B pătrat. A pătrat minus 2AB plus B pătrat. Deci, ca să strâng ca un binom, aș vrea să strâng, îmi trebuie de două ori AB. 2AB. De două ori prima parte, ori a doua. Și eu nu văd unde e 2-ul, că am 5 aici. Deci n-apare 2-ul. Și atunci fac următoarea mișcare. Și face x pătrat minus 5. Pun pe 2 în față. 2 ori 5 supra 2. Că 2 s-a simplificat cu 2 și rămâne 5 dinainte. Da? 2 ori 5 pe 2 ori x. Ori x. Plus 6. Și egal mai departe. Păi pot să scriu și așa. X pătrat minus 2x ori 5 pe 6 plus 6. Și egal cu x pătrat minus. De două ori prima parte, ori a doua. De două ori prima parte, ori a doua. Și plus partea a doua la pătrat. Dar a doua pare să fie asta. Partea a doua. Și nu am la pătrat scrisă. Așadar, voi spune 2 ori x ori 5 pe 6 plus 5 pe 6 la pătrat. Mi-o așez eu, am adunat-o, dar trebuie să o și scad, ca să mă modificiu. Deci minus 5 pe 6, plus 6. Reau. Deci este x pătrat, minus 5x plus 6. Am înmulțit și am împărțit cu 2. Am înmulțit și am împărțit cu 2.
ce 15 pe 6? 15 pe 2, mai prima dată a scris așa. 15 pe 2, da. Fiți și voi atenți că s-a obosit. Deci de două ori, x ori 5 pe 2, 2 cu 2 se simplifică și face 5x ca și acolo. Am adunat 5 pe 2 la pătrat, scădem 5 pe 2 la pătrat, s-a reduce și rămâne 6 ca și înainte. Deci este aceeași relație scrisă altcumva. Da, este aceeași scrisă altcumva. Dar până aici, toată bucata asta, mi-atrage atenția că este a pătrat minus 2ab plus b pătrat. Este a pătrat, adică prima parte x-ul, de două ori prima parte 2x ori 5 pe 2 plus 5 pe 2 la pătrat. Deci asta se strânge ca fiind cine? X minus 5 pe 2 totul la pătrat, deci s-o strâns ăștia 3, au un binom, plus, nu plus, ci este minus aici, văd. Minus 25 supra 4 plus 6. Și egal mai departe cu x minus 5 pe 2 la pătrat și aici am plitit cu 4. 4 ori 6, 24. Minus 25. 24 minus 25 face minus 1 pe 4. Deci, iată, f de x este așezat într-o formă șmecheră, interesantă, f de x egal cu x minus 5 pe 2 totul la pătrat minus 1 pe 4. E să facem f de 5 pe 2. F de 5 pe 2 este egal cu 5 pe 2 minus 5 pe 2 totul la pătrat minus 1 pe 4. 5 pe 2 minus 5 pe 2 face cât? 0. 0 la pătrat face 0. Și rămâne minus 1 pe 4. Iată că imaginea lui... Imaginea lui 5 pe 2, a lui 5 pe 2, este minus 1 pe 4. Cum am și văzut. Imaginea 5 pe 2 este minus 1 pe 4. E perfect. De fapt, este aceeași organizată altfel, scrisă altcumva. Aceeași legătură, aceeași lege. Dar orice x aș mai da eu de acum, aici va da ceva care la pătrat e pozitiv și minus 1 pe 4, deci din ce, dintr-un, aici face 0 aici, nu? De. 5 pe 2 minus 5 pe 2 face 0. Ei, de acum face un număr mai mare decât 0 aici, e la pătrat. Și minus 1 pe 4 va da un număr mai mare decât minus 1 pe 4. Iată, să facem f de 2. F de 2 egal cu f de 2 egal cu cine? Cu 2 minus 5 pe 2 de la vorbește de acolo. Și egal mai departe cu am fi cu 2. Amplificăm, deci vine 4 minus 5, adică face cât? Minus 1 pe 2. Nu? Minus 1 pe 2 face. Totul la a doua. Minus 1 pe 4. Minus 1 pe 2 la a doua face. Cum să fac minus? Minus? Păi minus la pătrat. 1 pe 4 face. Deci face 1 pe 4 minus 1 pe 4. Și 1 pe 4 minus 1 pe 4 face 0. Cum așa era de așteptat? Imaginea lui 2 este 0. Deci vedeți? De acum, fiindcă da ceva pozitiv minus 1 pe 4, nu mai rămâne minus 1 pe 4, că din cauza faptului că ai și obținut un număr pozitiv, deci se micșorează valoarea. Pur și simplu, trebuie să spun că vor fi din ce, nu tind despre 0, vor fi din ce ce mai mari. Iată, dacă facem f de 0, cât face f de 0? F de 0 face, după acum vine 0, minus 5 pe 2, la pătrat. Cât așteptați să facă f de 0? Cât așteptați? 0. Cum să fie 0? Păi poți bine. 6. 6, mă, dar e scris pe tablă. Dormiți, mă. 5 pe 2, 0 minus 5 pe 2 la pătrat, minus 1 pe 4, nu? Și egal cum? Minus 5 pe 2 la pătrat, minus 1 la pătrat face plus, face 25 pe 4,
25 pe 4. Minus 1 pe 4. Și face 24 pe 4. Face 6. Era de așteptat. Deci, vedeți, din ce în ce numere mai mari obținem. Deci pare că cel mai mic număr este, nu se pare, sigur, cel mai mic număr este minus 1 pe 4 și se realizează pentru 5 pe 2. Când x-ul e 5 pe 2, imaginea e minus 1 pe 4. Deci din reprezentarea asta de aici rezultă că am să vă fac și mai, sper mai pe înțeles. Vă întreb. Cum este x minus 5 pe 2 totul la pătrat? X minus 5 pe 2 totul la pătrat. Ce fel de număr este? X minus 5 pe 2 totul la pătrat. Ce fel de număr este? Pozitiv. De ce e pozitiv? Pentru că e la pătrat. Pentru că e la pătrat. Fie o fi negativ acolo, fie o fi pozitiv. La a doua face un număr pozitiv. Deci e mai mare egal decât 0. Scădem din ambii membri pe minus 1 pe 4. Da? Sau adunăm în ambii membri pe minus 1 pe 4 și apare x minus 5 pe 2 totul la pătrat minus 1 pe 4 e mai mare egal decât 0 minus 1 pe 4 decât minus 1 pe 4. Și asta înseamnă cine este asta din stânga. Cine este x minus 5 pe 2 totul la pătrat minus 1 pe 4? Este f de x-ul. Deci, iată că am arătat că f de x mai mare egal decât minus 1 pe 4. Adică, ce înseamnă asta? Că toți y-ii sunt mai mari decât minus 1 pe 4. Cel mai mic y care se obține din șirul y-celor de aici, cea mai mică valoare este minus 1 pe 4. Și atunci spunem că minim din f de x, minim din f de x, cea mai mică valoare, min de f de x, egal cu minus 1 pe 4. Deci minusul este minus 1 pe 4. Cea mai mică valoare. Da? Este minus 1 pe 4. Toți ceilalți y, toți cei care se obțin dându-i x valori, sunt mai mari decât minus 1 pe 4. Ăsta este cel mai mic y. Minus 1 pe 4. Și se atinge pentru x-ul 5 pe 2. Acest punct este vârful parabolei. Spuneam V, vârful parabolei, de coordonate minus V supra 2A și minus delta supra 4A, de dădeau la clasă. Minus B pe 2A și minus delta supra 4A. Dar de unde vine minus B pe 2A? Că se formează pătratul ăsta perfect, se lucrează aici, se obține delta B pătrat minus 4AC și eu am făcut pe caz particular. De aceea am atins aici 5 pe 2. Iată, să vedem, este minus B pe 2 egal cu 5 pe 2. Minus B supra 2A egal cu, în cazul nostru, B-ul cât este? Vă rog să uitați, vă uitați. B-ul este minus 5. Și cu minusul de aici face 5. Supra 2 ori A. A-ul cât este? 1. 5 pe 2. Vezi? 5 pe 2. Minus B pe 2A. Pentru modelul nostru, 5 pe 2. Iar minus delta supra 4A, dacă se lucrează, face minus 1 pe 4. Ei, analiza matematică se ocupă cu găsirea punctelor de minim, de maxim, din șirul y-celor. Deci, analiza matematică își propune, și așa se va întâmpla la sfârșitul anului, să traseze cât mai corect graficul unei funcții. Să trasăm cât mai precis, să descoperim din plan punctele acelea X și Y care verifică relația aceea cu cât mai mare precizie. Dar ar trebui să le dăm lui X toate valorile. Nu avem cum să le dăm, pentru că numai între două puncte, între 3 și 4 sunt o infinitate de elemente. Și atunci căutăm să avem puncte importante din trasare. Bunoară. Haideți să ne propunem să schițăm așa, să vedem dacă avem baftă. Graficul funcției următoare. F de X. F de X egal cu X plus 1 supra X minus 1. Vreau să
reușesc să trasez cu cât mai multă precizie graficul funcției. N-am dat corect funcția, pentru că n-am indicat decât legea de corespondență, da? N-am indicat domeniu, definiție, n-am indicat domeniu și codomeniu. Hai să vedem cum facem.